Salutare, salutare, atât începem un nou episod cu FC Arce și avem meci cu Dinamo și trebuie să facem în așa fel încât să scoatem un rezultat bun, vom băga mai mult rezervele în acest meci pentru că avem meci cu S-Vaun Raid după o așezare ciudată a celor de la Dinamo. Iată Sorescu, fundaș dreapta, Zamfir în centru, Pulici mijlocaș stânga, nu știu cum a ajuns acolo, gol Anton, sunt bine Camara, Fabrini și Gay în atac. Să-i băgăm și noi pe tinerei ăștia ai noștri. Pe Năstăsie îl odihnim, îl băgăm pe Drăghici și pe Honciu în locul lui Toma, că n-a jucat rău. În locul lui Deland îl băgăm pe Marici, Șerbănică. Și în locul lui Tofan băgăm pe Dumitrescu. După cum v-am spus, trebuie să ne odihnim pentru că sunt vremuri grele și un punct, două pierdute în Liga 1 nu e o problemă pentru că le recuperăm în play-off dacă totuși avem valoare. Problema mare în Europa League, acolo avem nevoie de puncte rapide pentru că vom juca cu austriecii de la Raid, Ried, cum s-o pronunța, nu știu. Hai să vedem. Ce facem bine, îl vede acolo pe Honciu, Honciu pătrunde în care Honciu, Honciu mai trece de un adversar, acum încearcă să bage mingea nația, dar nu reușește, Meza la fel trage și trage prost. Îl văzuse bine acolo Cliver Moreno, dar faza se duce din păcate și iată scapă Juan Camara, Juan Camara la balon, e pericol. Ce ratare, Pulici! Apariția surprinzătoare a lui Pulici, noul mijlocaș stânga din echipa Dinamo Vista. Dumitrescu, Mezacoli, Mezacoli îl vede bine pe Honciu și primește balonul. Honciu, ia să vedem acum, vine cu o pasă pe centru, pentru Malele. Cliver, Cliver acum se întoarce, scapă singur, Cliver, șut în blocaj. Îl băgăm și pe Palici. Pe Honciu îl duc în stânga. Grahovaț, Drăghici, Drăghici la balon. Iancov se întoarce bine. Mm.
Paliciancov. Bine pentru Maes, Maes se întoarce, încearcă un dribling, nu e și driblingul lui Maes. Trebuie să fim mai atenți, să nu fim prinși pe contraatac. Maes, control bun al balonului. Bună pasa pentru Palis, Palis scapă de un singur, mai trece de un jucător. Ce ocazie și atât din avă poate pleca pe contraatac. De Grahova. Au, e periculos ce se întâmplă acum. Minutul 63, de scapă, apără fantastic grab. Ocazie imensă pentru Dinamo. La fel și ocazia are mai devreme lui Paris, scapă Dumitrescu, iată cât de bine urcă, are o ofensivă foarte bună, Dumitrescu acum pasă la Maes, dă unul singur, Maes n-are viteză. Male. Se joacă pe contre. Maes, nu dă pas, atât Maes între doi jucători. Maes din prima pentru Mediop. Mamă, ce ghinion. Iată, Rieda a bătut pe Helsinki și avem un duel mare cu ei. Cred că va fi un meci foarte greu. Ne-au venit niște scouting-uri. Ruben Ferreira. $70.405.000 salariu cam mare. Ruan 67.300. Asta dacă l-am scoate la 800.000 e bun. Drăghici. I wanted let go apparently unhappy. Fu-te în gură, ia du-te mă la aia, hai. Ia stai că te trimit eu, nu mai stai să te duci tu la aia, dă-ne simțitul, dracu, păi eu te bag. Tu nu joci nimica și mă iei pe mine, auzi că vrei să te duci, ia du-te bă la careva să vedem câte meciuri prins tu acolo, hai. Marșă-te, dracu. Dă jepat. Vrea el la careva, du-te, hai. Să vedem ce joci tu acolo. Da. Și vine durerea cea mare. Dazen. Und das
Nu știu ce jucători aveai pe aici. E bine că ai noștri sunt odihniți cu ce vrem să jucăm. Așa. Sper să fie un meci mai ușor. Astea sunt austrieci. Și începe șmecheria. Bună recuperarea lui Mezacoli, care acum oprea Moro de unul singur. Iată câte treceri face Moro. Moro tot este la balon. Na, pasa a lăsat de dorit. Plecase spectaculos. Șerban se încrucișează Moru cu malele și preia malele balonul. Șut în blocaj. Meza. Nuț. Șerban, bine Șerban, acum Malele. Ho! Male. Trecere frumoasă a lui Manele și șutul este la fel de frumos. Bădă-te drecu, bă, uălă. Incredibil, Moro. Recuperează Năstăsie. Îl găsește pe Moro. Uălă, ce ratări are Moro. Năstăsie este luat cu fulg cu tot mingea, ajunge la mușat. Na, ne jucăm aiurea, zic eu. Se spune că a faultat Grahovaț. Schimbare. Bajic iese afară. Pamă, ce trecere face Moro mai departe.
Pasă la balele, balele! Super. Trecerea lui Mamadou Moro a fost demențială, iată-l cum a luat-o printre trei jucători și crește de la mici la mici Moro. Un lucru bun. Malele, malele la balon, malele, malele, foarte bine, iată malele, trecere bună, pasă la meza, meza, dă meza, 2-0, meza acolo. E bine, e bine, i-am cam dominat pe ăștia. Mai rău ca pe Helsinki. Bine, și la Helsinki cred că am avut 2-0, dacă nu mă înșel. 2-0, 2-2 pe final. Bravo, bă, băiatule, bă. Un portar excelent. Pai de bine, ce paradă! Ce paradă are Grab! Pericol. Toma. Și se termină prima repriză. 2-0. Un meci dominat cap coadă de noi până acum. Nu schimbăm absolut nimic. Iată Toma, Toma. Pe Grahovac o să-l schimbăm, dar prin minutul 60 are galben, să nu riscăm. Cât de bine protejează Moro balonul. Pau, ce pasă Petru Alelei, dar a fost tare. Gol. 2-1 marchează Griul. Toma, bine bă băiatule bă. Hai să fim atenți să nu pierdem meciul, că ar fi păcat. Meza. Toma caută malele și primește acest balon. Centrare prea în față. Maes, Maes la balon, Maes, un dribbling fin. Aolo, iar are o schimbare de direcție aiurea și le dă balonul austriecilor. Kerher. Dar e greabă acolo, nu ne facem probleme. Maes, Malele, Moro.
Mă, nu e periculos. 2 la 2, da. Kelleher. Asta se întâmplă când s-au relaxat băieții noștri. Moro, Malele, no, nu mai, bă, lasă, bă, călcâiele, bă, joacă, bă, frumos. Foarte bine, se șerbănică. Mezacoli pune balonul jos, mai departe, Maeș. Oh, voloi, iar a greșit Maeș pasa. Dacă poate luăm cu și bătaie la 2-0. Nu e rău. Malele pentru Moro, hai de care viteză Moro să vedem, Moro, Moro la bala, Moro, acum se va întoarce de un jucător, băi, băi, nu mai, băi, că e minutul 80, bă. Băi, nu, băi, frate, bă. Haide, Male, haide, Male, tu. Maes, Maes la balon, Maes acu, fine, nu stă fie. Toma. Recuperăm balonul, iată ce viteză are Toma. Acum vine concentrare la Baradona, Moro. Sebastian Moro. Prea o gândi las prea rău. Și se duce meciul 2-2 după un 2-0 care părea totul destul de ușor. Poate doar părea. Și nu a fost atât de ușor pe cât părea. Acum avem pe Academica Hermannstadt Poliaș și iar cu ăștia. Ia hai mă să-l facem și pe miciul ăsta. Uite că mi-a venit boala acum. Ce am făcut? Ne-a bătut Iașu. M-a luat 3 bătăi la rând. Păi așa proște, mă, drept. Patrick 67. Asta e scump. Urca nu ne interesează. Rafael pare interesant, dar e prea mult pentru noi. Și dăm în ei, gata, că nu mai merge. M-au supărat și le arăt eu acum cum să joacă. Tu, mama, lele, sta așa, așa, gata, mă. Nu mai merge.
ninge și trebuie să le dăm un omor acum să ningă cu vâlurile în poartă. Lumea cum m-a enervat, păi trebuie să le facem ceva și nu. Iată pe moroc cum a plecat așa cu ei, trebuie să juc în tare. Haide lui Toma, Toma, foarte bine Toma, Toma acum pentru Moro. A făcut-o prost, Moro trebuie să o facă în partea cealaltă. Grahovac. Foarte bine Grahovac. Bă, dar ăsta mai niște pase, frate, numai la adversar. Ia mâncat suflet. Noi. Palici. Maes. Malele pentru Moro, Moro, trecere bună lui Moro. Pasă cu mare, să vedem de parte, Năstăsie, Năstăsie vine în fața porții Moro. Gol! Hai să ne mai bucurăm așa rău că... Că pierdem oricum, dacă jucăm ca data trecută, chiar văd că jucăm mai slab. Nu, nu. Trebuie să punem balonul jos. Toma. Trecere frumoasă, parcă e Cristiano Ronaldo acest Toma aici în bandă, iată ce viteză bună are. Toma, Toma la balon, mai gol, 2-0, Malele. Ia! Yeah. Noi mai lăsăm că... Ta! A intrat urmalele. Să luați bătaia cea aiure. Schimb. Hai mă. Negricioșii mei, iau-te la acum, iau-te-o pasta, pasta, șmecher acum, hopa, hopa, băi, 3-0, Moro. Bravo, bă, băiatule, bă!
Mamuduboro 3-0. Nu cred că mai pierdem de data asta. Vreau să-i distrugem. Moro. Malele. Anastasie. Malele. E, frumos un doiu. Acum Anastasie. Bravo de Landes. Foarte bun Grahovaț. Palić. Moro. La Malele. Bomba Malele. Mare bombă. Îl băgăm și pe Șerban și îl băgăm și pe... Hai că și-a făcut treaba Moro. Îl băgăm și pe Mediop. Trei unu. Hai mă și tu. Toolo. Malele, bine pentru Toma. Toma, pasă la mediu. Așa, bă, băiatule, 4-1. 4-1. A dat și băiatul ăsta gol. Bravo, mă, băieți! Foarte bine! Și această victorie practic ne aduce calificarea mai departe. 10 pentru Moro. Clujul a luat bătaie, Steaua tot egal. Se pare că suntem singura echipă, mamă, băi, m-ați luat cu întrebări de-astea, mă, de... Și uitați, Andrecu, că l-am eu pe ăla în lot. Bravo, bă, băieți. Iată că ajunsărăm pe 7.
Vede, dacă aveam și noi alea 9 puncte care am pierdut, avem 31 de puncte. Asta e. Le-am simulat că am vrut să jucăm. Player. Iată și Iancov este selecționat surpriză la Naționala Bulgariei. Hai să vedem cum suntem în Europa League. Da, stăm foarte bine. Leverkusen deja a făcut puncte multe. Urmează pe 26 noiembrie meciul cu Helsinki. Meci care... Hai să zici că mai fac ăștia, bate pe... Și pe Helsinki fac 7 puncte, deci ne trebuie cam un egal, cel puțin cu Helsinki. Dar eu cred că vom câștiga. Și vom merge mai departe. Steaua se mișcă greu, văd. CFR-ul clar nu mai are șanse de a merge mai departe, doar noi și Steaua suntem în calcule. Sper că v-a plăcut acest episod și că am reușit să câștigăm. Am scos 4 puncte în dubla cu Raid. La revedere!